25 februarie. În sfârșit, campania de iarnă a lui Putin este sortită eșecului. Ziua 367 a războiului din Ucraina, în care armata rusă a încercat o ultimă ofensivă de iarnă. Astfel, astăzi avem o mulțime de vești din sud-estul Ucrainei. După o serie de înfrângeri neîntrerupt la Vuhledar, rușii au mai adunat o unitate de asalt pentru a conduce încă un atac masiv sinucigaș în încercarea de a lua unul dintre cele mai importante puncte de pe linia de apărare ucraineană și de a provoca o reacție în lanț devastatoare. Dar sezonul ploios care a sosit mai devreme pune capăt campaniei de iarnă a rușilor în Ucraina. În materialul de ieri am văzut cum rușii au început să transfere o mulțime de trupe și echipamente de la Mariupol la Vuhledar, pentru că forțele lor au început să-și piardă capacitatea de luptă din cauza pierderilor mari și am văzut cum ucrainenii au efectuat o serie de lovituri preventive asupra bazelor rusești de la Mariupol pentru a se asigura că formațiunile relocate nu vor ajunge întregi și gata de acțiune. Ieri, consilierul primarului din Mariupol a susținut că anumite forțe ruse dislocate anterior în spatele liniilor rusești au ajuns pe frontul din Vuhledar. Cu toate acestea, intensitatea luptelor în această regiune nu a crescut. În schimb, a fost lansat un videoclip în care un comandant rus arăta peisajul în imediată apropiere a Vuhledarului și a explicat de ce nu le-a permis rușilor să atace apărarea ucraineană, deși avea mai multe forțe și echipament în zonă. A urcat pe un deal local și a arătat cât de ușor este să controlezi satele din câmpie. El a spus că diferența de înălțime în apropiere de Vuhledar este și mai extremă și, pentru că ucrainenii au o mulțime de camere și drone, pot corecta rapid și precis focul de artilerie, ceea ce face ca atacul din zonele joase să fie îngrozitor de dificil. El a descris și situația din apropierea minelor de cărbuni și a spus că în acest caz, deși sunt aproape la aceeași cotă, aceste mici dealuri servesc drept fortificații naturale aproape imposibil de abordat. În urmă cu aproximativ 2 săptămâni, rușii au început să se plângă de utilizarea ineficientă a artileriei și a aviației și au cerut înaltului comandament să lovească clădirea înaltă din Vuhledar cu obuze de calibru mare. În ultima săptămână, rușii și-au mărit tirul asupra Vuhledarului. Pentru a respinge atacul rusesc, ucrainenii au lansat o serie de contraatacuri, dar se pare că rușii s-au fixat deja bine în oraș. Ultimele rapoarte sugerează că rușii au început să folosească artilerie de calibru 203 și 240 de mm și chiar rachete cu rază lungă de acțiune precum KH-59 pentru a rade orașul de pe fața pământului. Surse rusești spun că mai multe clădiri înalte sunt deja doborâte, însă această informație rămâne neconfirmată în acest moment. Există mai multe lucruri pe care ucrainenii le pot face. În primul rând, pot spori apărarea aeriană în această regiune pentru a împiedica pe ruși să folosească rachete cu rază lungă de acțiune și aviație și, în al doilea rând, pot crește recunoașterea aeriană în regiune și pot eficientiza contraatacurile și loviturile de artilerie. Deocamdată, se pare că rușii au decis să-și pună operațiunea ofensivă în așteptare și să distrugă toate obstacolele cu artileria și aviația lor înainte de a face o a doua încercare de a străpunge apărarea ucraineană undeva la sfârșitul lunii aprilie. La nivel global, operațiunea ofensivă rusă a eșuat. Rușii plănuiau să captureze întreaga regiune Luhansk până în primăvară, astfel încât să poată să-și îndrepte atenția către Sloviansk și Kramatorsk în timpul operațiunii de primăvară târziu sau de vară. Pentru a realiza acest lucru, au încercat să disperseze trupele ucrainene, pătrunzând în apărarea lor în Vuhledar, terminând încercuirea Bahmutului pentru a scurta linia frontului și eliberarea unor trupe și traversarea râului Zerebeț în dreptul Creminei. Iar cu toate acestea, ei n-au reușit să atingă niciunul dintre aceste obiective tactice, să nu mai vorbim de întreaga operațiune pentru că timpul acesteia a expirat. Astăzi, temperaturile pozitive și ploile au revenit în sfârșit pe tot frontul de est. Va continua să plouă cel puțin câteva zile în fiecare săptămână, așa că acțiunile ofensive vor deveni mult mai dificile. Până la sfârșitul sezonului ploios,
Ucrainenii vor fi pregătiți pentru o operațiune contraofensivă, așa că se pare că rușii au ratat cea mai bună șansă a lor de a obține succes la nivel de operațiune. În imaginea de mai jos, găsiți harta cu desfășurarea trupelor ucrainene și rusești și unde cred eu că va fi spart frontul de către ucraineni în momentul în care vor constitui batalioanele de tancuri Leopard, Challenger și Abrams în lunile aprilie, mai chiar până în iunie. Mulțumesc că ai urmărit acest videoclip. Pentru mai multe informații de acest tip, abonează-te la Animatura.